Jumătate dintre gravidele din România riscă să aducă pe lume copii cu malformații grave. Asta pentru că tot atâtea gravide evită să meargă la controalele recomandate de medici pe timpul sarcinii. Anomaliile, multe dintre ele cumplite, pot să fie depistate însă din vreme și corectate înainte să afecteze iremediabil viața fătului. Care sunt testele și când trebuie făcute? Aflați astăzi la Sănătatea ta! Carla va deveni mămică peste 3 luni și jumătate. Pentru ea, toate sfaturile și analizele indicate au fost literă de lege. Am discutat cu medicul meu ginecolog despre ce analize trebuie făcute înainte. Le-am făcut, este totul bine. Din păcate însă, foarte multe femei rămân însărcinate fără să-și verifice starea de sănătate în prealabil, inclusiv elementarul complex torci. Se testează niște virusuri, niște germeni paraziți, care dacă sunt activi, ca infecție activă în momentul în care pacienta rămâne gravidă sau în cursul sarcinii, pot determina malformații fetale cu avort spontan. Ecografiile de sarcină trebuie respectate în intervalul indicat de medici, pentru că ele atestă faptul că bebelușul este sănătos. După prima ecografie făcută între a 6-a și a 9-a săptămână de sarcină, pentru aprecierea datei probabile a nașterii, urmează ecografia pentru săptămânile 11 și 13. Acum pot fi observate anumite anomalii fetale, precum sindromul Down. Se pot vedea structura anumitor organe interne ale fătului și se poate vizualiza, de exemplu, foarte bine cordul fetal, sistemul nervos central, organe intraabdominale. Cea de-a treia ecografie, indicată între săptămânile 20 și 24 de sarcină, urmărește atent cutia craniană, coloana vertebrală și organele intratoracice. Miza este ca până atunci să fie depistate eventualele anomalii, pentru că mai târziu, de săptămâna a 24-a, sarcina nu mai poate fi întreruptă din motive medicale. Esențială este și ultima ecografie din săptămâna a 32-a, care detectează posibile malformații care pot apărea mai târziu. Coartația de aortă care este corectabilă chirurgical, defectele de sept interatrial interventricular, din nou corectabile chirurgical. Nu este de neglijat faptul că în România se nasc anual peste 1000 de copii cu malformații cardiace grave, care pot fi depistate din timp la oricare dintre ecografiile recomandate de medici.